Bună ziua, facem astăzi clătite cu urdă, o rețetă foarte veche, este rețeta mamei mele, foarte, foarte gustoasă. Deci, urdă sau puteți să puneți ricota. Ingredientele folosite le găsiți scrise sub video, vă invit să urmăriți rețeta. Să folosesc 300 ml de lapte. Pun o linguriță de sare, 3 ouă, amestec bine, adaug laptele, zahăr vanilat, cam o lingură, sau esență de vanilie, puteți spune, coajă de lămâie rasă, 50 ml ulei, apă minerală 100 ml. Cum să adaug făină cât să obțin o consistență ca o smântână mai subțire puțin. Am pus 300 grame de făină. O să mai adaug puțină apă. Acum las 15 minute să odihnesc. A trecut 15 minute. Se pare să mai aibă nevoie de puțin lichid. Să mai pun puțin lapte. Bineînțeles, se poate pune și o lingură, două de zahăr, dacă doriți. O să-l pun la aragaz și pun și puțin zahăr peste sau zahăr vanilat. Cam două lingurițe. Așa. Îl pun la aragaz și îl amestec în continuu până mă arde la deget. Amestec în continuu. Când mă arde la deget, îl iau deoparte. Neapărat amestecăm să nu facem omletă. Mă arde la deget, opresc focul. Este bine. Mut în alt vas. Acum cu un mixer sau efectiv cu un tel o să amestec până devine cremos. A devenit cremos. Acum o să tai murarul cât pot mai mărunt. Tulpinele nu le pun. Să adaug urda sau ricota, jumate de kilogram. Pun cam o lingură de zahăr pudră, două, depinde cât doriți să fie de dulce, murarul și amestec. Cu grijă. Zdrobesc și amestec. Amestec cu grijă. Se poate și cu un tel. Cum vă este mai la îndemână și mai ușor. Am și chiar un strop de sare. Un puțin ulei și facem clătitele. Înainte de fiecare clătită o să amestecăm, pentru că făina se lasă în jos. Dacă se îngroașă, se poate adăuga puțin lichid. Se face pe o parte, întoarcem pe partea cealaltă. Le prăjiți cât doriți de tare, mai puțin sau mai mult. Aceasta este rețeta noastră pentru astăzi, clătite cu urdă. Este rețeta mamei mele. Ingredientele folosite le găsiți scrise sub video. Mulțumesc că m-ați urmărit și la revedere!